Bună ziua, dragii mei! Astăzi vom face câteva exerciții de aprofundare a gramaticii limbii germane. Și avem bunica mea a agățat noua oglindă, cea pe peretele din baia ei. Also haben wir meine Großmutter, declinat aici pentru că avem die Großmutter, deci avem meine Großmutter, hat, pentru că este sie hat, den neuen Spiegel, den neuen Spiegel, pentru că avem der Spiegel, den este în cazul acuzativ, declinarea cu adjectivul neuen, pentru că avem acuzativ, acuzativ masculin, an, pe peretele avem die Wand și avem die pentru că este în acuzativ feminin de la die Wand, aus ihrem Badezimmer. Ihrem, a ei, der Badezimmer, ihrem, masculin. Ausul cere dativ. Deci der în dativ este dem. Deci avem m. Gehängt. De exemplu, sticlele stau lângă frigider pentru că el este plin. Die, că avem plural, Flaschen stehen, de la sta, neben dem Kühlschrank, da? Dem Kühlschrank, neben unde stăm, da? Și avem locul înseamnă dativ, der Kühlschrank în dativ este dem. Weil, oder da, și acesta da înseamnă tot pentru că, bineînțeles are mai multe traduceri în limba germană, îl putem folosi în mai multe contexte. Este vorba despre der cu Kühlschrank, de aceea avem voll, adică plin, ist, ist. Weil și da sunt elemente încercuite care obligă verbul conjugat să stea pe ultimul loc în propoziție. De aceea ist este la final. Și ist. Mereu trebuie să ne asigurăm că avem verbul conjugat corect. Ist. Al treilea exemplu. Noi vom pune biroul copilului în fața geamului pentru că acolo este lumină. Also, wir werden, noi vom pune în viitor, viitorul se conjugă cu werden, verbul werden, den, este vorba de biroul acuzativ, den, este der Schreibtisch, deci la acuzativ vom avea den Schreibtisch, al cui, birou, al copilului, deci aici vom avea un genitiv masculin, da, des Kindes, deci la genitiv, das Kind devine des cu es, des Kindes. Vor das Fenster, da, în fața geamului, sau aici putem constrânge în force, for și cu său, force. Acuzativ neutru, da, Fenster, pentru că Fenster este da sau weil, dort, Licht ist. Iar ne asigurăm că avem da, ist. Acolo este. De la es, ist. Lampa atârnă deasupra patului pentru ca bunicul să poată citi seara. Avem die Lampe hängt über, încă deasupra, dem Bett, unde, der Bett, unde este în dativ, der devine dem Bett, pentru ca se traduce cu damit, pentru ca să. Damit, der, deci avem ăsta, se traduce cu așa, der Großvater, am Abend, și avem Abend, adică seara,
lesen, can. Ultimul, plasa, atârnă, clanța. Pentru că tu ai uitat-o aici. Avem deine Tasche hängt an der Türklinke. Da? An der este în dativ, die Türklinke. În dativ avem der. Da, du, sie, adică pe ea, pe clanță. Hier vergessen hast. Cum ziceam, mare atenție, du hast. Daul obligă verbul conjugat să stea pe ultimul loc în propoziție și ne asigurăm întotdeauna că pronumele, iar verbul conjugat sunt în concordanță. Du hast.